toate timpurile, creatorul atâtor și atâtor opere nemuritoare, Giuseppe Verdi. Triumful sensibile, umane a muzicii sale. În numai 2 seri vom prezenta Verdieni, care v-am început în câteva clipe, și concertul de azi Verdieni, care are loc mâine, în vechiul teatru în care Hariclea Darclay debuta acum 120 de ani, încă din timpul vieții artistului. Pentru a da măsura importanței pe care personalitatea și operele sale le-au avut pretutindeni încă de timpuriu, aș vrea să evoc aici impactul dispariției sale asupra contemporanei. În ianuarie 1901 oprise întreaga suflare. Comunicatele medicale nu aduceau vești bune, dimpotrivă, anume trimis la Milano. Senatul, din care maestrul făcea parte încă din 1874, era informat oficial. Chiar și moartea reginei Victoria trecea drept un fapt județ. Concertul din această seară, de-a lungul căruia voi face câte o scurtă introducere la fiecare din metoduri, va fi dirijat de maestrul Marco Baldeni la pupitrul Orchestrei Simfonice și a Corului Filarmonicii Moldova Iași. Din inițiativa mea și clar, beneficiem aici, ca și la cele 2 teatre municipale, de acest minunat video wall instalat de Studio Video Art, datorită căruia transmisia de o mare calitate poate